Bună ziua frumoși mei berbeși, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre provocare și surpriză pentru luna iunie 2024. Să vedem care este provocarea întâi, cum putem să ajutăm să treceți cu bine peste această provocare și apoi vom vedea surpriza și cu ce vine la pachet, da? Hai să vedem. Provocarea lunii iunie pentru berbecii mei frumoși. Wow! 10 de spade. Mare provocare pentru tine. Pentru unii dintre voi este vorba despre a închide odată pentru totdeauna un capitol foarte, foarte dureros, traumatic, ceva care v-a pus la pământ, un eveniment foarte complicat, aș spune, sau o perioadă complicată, care trebuie, într-un fel sau altul, neapărat veți fi puși, să zicem așa, în fața acestei provocări din nou în această lună iunie pentru a vă putea ridica de la pământ. Trebuie să înțelegeți că nu sunteți o victimă nici a vieții, nici a circumstanțelor, nici a altor persoane, ci pur și simplu nu neapărat să o iei ca și cum așa a fost să fie, ci pur și simplu ok, am trecut prin asta, dar trebuie să învăț să mă ridic. Unui berbec nu este foarte greu să se ridice, dar, bineînțeles, depinde de cine ți-a provocat această durere. Poate fi pentru unii dintre noi, nu? Poate fi mai greu ne poate fi mai greu să ne ridicăm de la pământ. Așadar, hai să vedem ce te poate ajuta să închizi odată această sau să termine o dată cu această provocare. Prima carte care a sărit, Împăratul. Nici nu avea cum să fie altfel. Mie vine să spun că este nevoie și de o certă disciplină. 8 de cupe, a doua carte, 9 de monede, foarte relevant aici la voi, dragii mei. Și ultima carte, paj de cupe. Ok, ce înțeleg eu aici prin ajutorul pe care îl văd din partea acestor cărți, din partea acestor energii, ca tu să poți să treci odată pentru totdeauna peste această durere sau, nu știu, eveniment traumatic din viața ta, este nevoie de o certă disciplină, după cum am spus. Nu uita sau încearcă să-ți aduci aminte cine ai fost cândva, pentru că aici avem o forță și un respect de sine și o structură atât de puternică și de nu neapărat un ego, pentru că aici nu vorbim neapărat despre ego, nu, aici vorbim despre o persoană foarte puternică care tu ai fost, da? În trecut. Dar când te-a pus la pământ ce te-a pus la pământ, ai uitat cât de puternic ai fost și cât de mult respect impuneai sau cât de mult respect de sine aveai. Da? În momentul în care suntem la pământ, suntem în traumă, ne e foarte greu să ne întoarcem înapoi la esența noastră și asta este esența ta. Da? Deci, e momentul să începi să disciplina despre care vorbeam, trebuie să o integrezi încet, încet în tine, în fiecare zi, aducându-ți aminte de momentele în care tu erai puternic și cum răzbeai, îmi vine să spun, sau cum făceai față altor probleme care te puneau la pământ, da? Pentru că unii berbeci au uitat în această agonie prin care au trecut, au uitat cum treceau înainte peste alte mari dezamăgiri sau înjungheri pe la spate, ce-o fi zecile ăsta de spade. Pentru fiecare dintre noi poate fi diferit, da? Orice înseamnă traumă și orice înseamnă o perioadă urâtă care ne-a pus la pământ, în zecile de spade ne arată că e ca și cum trecem prin noaptea neagră a sufletului, da? Și de aia este mult mai complicat când ne aflăm în această energie, este mult mai complicat să ne putem ridica repede în picioare. Este nevoie de o anumită ordine în viața noastră, disciplină,
siguranță în noi înșine, amintirile despre care vorbeam, despre cum ieșam în alte um, momente ale vieții noastre din cât de cât aceleași probleme, să zicem, da? Cum ne confruntam, pardon, da. Acum, avem 8-ul de cupe care ne spune că orice ți s-ar fi întâmplat în 10 ăsta de spade, toată durerea pe care ai simțit-o, cu 8-ul de cupe avem mai multe posibilități să interpretăm sfatul. Da? Pentru unii dintre voi, sfatul este tu alegi, da? 8-ul de cupe este liberul arbitru și ți se spune să folosești liberul arbitru, să alegi când vrei să te ridici de la pământ. Dacă mai vrei să stai în 10 de spade, care va fi o provocare în această lună pentru tine, poți să o mai faci. Dar gândește-te că probabil asta te va vulnerabiliza mult mai mult din punct de vedere emoțional. Te vei simți sau te va costa mult mai mult să te ridici. Da? Asta în sfatul liberului arbitru. Dacă vorbim despre o altă interpretare a 8-ului de cupe, 8-ul de cupe ne vorbește despre zona, hai să spunem așa, de insatisfacție emoțională când ne simțim, pentru că cu toții putem să stăm într-o depresie, de exemplu. 10 de spade poate fi o depresie fără nicio fel de problemă. Toți putem să stăm într-o depresie și să ne identificăm cu acel rău care ni s-a făcut și să cădem în acea senzație de victimă în care să spunem zi după zi, pentru că 8-ul de cupe ne vorbește despre zona noastră de confort, zi după zi sunt o victimă, uite ce mi-a făcut cu tare, cum pot eu să trec peste, nu pot să iert, nu știu, orice ne putem spune în contextul ăsta. Ei bine, 8-ul de cupe, cum ne vorbește despre zona de confort, în momentul în care tu hotărăști, din nou vorbim despre disciplină, să nu uităm, și respect de sine, da? În momentul în care conștientizezi că trebuie să aibă loc o disciplină în viața ta ca să poți să te ridici de la pământ, intervine sufletul nostru sau simțirea noastră, dacă vreți, care ne spune într-un mod subtil, pentru că cupele întotdeauna vin cu subtilitate, da? Ne vorbesc despre intuiția noastră, într-un mod subtil simțim că nu ne mai regăsim sau nu mai vrem să stăm în această senzație de victimă și de vai, nu pot să iert și așa mai departe. Da? Și atunci alegem singuri să zicem nu mă mai uit înapoi, plec pur și simplu. Bine, nu fizic, mă îndepărtez de această carapace de victimă, da? Sau mă îndepărtez de persoanele care m-au pus la pământ. Aici trebuie făcut ceva. Aici e vorba despre m-am săturat. 8-ul de cupe este m-am săturat să fiu o victimă, m-am săturat să le permit, da? Și aici mă impun, pentru că mi-aduc aminte că până la urmă eu sunt cine sunt și nu vor... Pentru că berbecul este eu sunt, dragii mei. Trebuie să înțelegem, da? Eu sunt cine sunt și nu vorbim despre orgoliu, insist, ci vorbim despre dacă eu sunt cine sunt, cum Dumnezeu am permis atâta timp să mă pună la pământ alții. Da? Și atunci ne trezim dintr-o dată și începem să ne disciplinăm și ne îndepărtăm de persoanele care ne-au făcut rău, de situațiile în care am stat prea mult timp ca fiind victime. Și ce facem? Începem din nou. Hai să spunem așa, aș spune vindecarea. Primul pas spre vindecare este pajul de cupe, pentru că acest paj ține în mâna lui o cupă.
mă deschid către vindecarea emoțională, pentru că aici durerea este una și emoțională și corporală. Poate fi inclusiv, după cum am zis, depresie sau inclusiv o boală care te-a pus la pământ din cauza că nu ai putut să ieși mai devreme din acea stare. Da? Și aici este primul pas pe care îl fac, sau ți se spune, fă primul pas înspre vindecare. De ce nu? Aici nu e vorba de mă duc la terapie, aici e vorba contactez, pentru că paje sunt mesaje. Contactez terapeuți care să mă ajute să mă fac bine, da. Să fiu din nou, să mă fac bine, pentru că aici dacă am o depresie și nu pot singur să ies și să mă vindec de acea depresie, recurg, dar aici e vorba despre primul pas spre a contacta un terapeut. Da? Cam asta este ceea ce ne spune această provocare și aceste sfaturi, dar să nu uităm că prima carte a fost Împăratul. Deci aici vorbim despre a-mi aminti de mine, îmi vine să zic. Nu pot spune altceva. Foarte, foarte tare îmi place. Da, cam asta este cu provocarea, dragii mei, sunteți provocați așa să vindecați cei care, bineînțeles, n-are cum să fie pentru toată lumea, e pentru lumea care, într-adevăr, încă trec prin pase grele ale vieții, da? Sunt puși la pământ sau au fost puși la pământ și n-au reușit să se ridice. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii iunie pentru berbeci. As de spade. Surpriza este probabil o comunicare. Pentru unii dintre voi aici poate cineva vine către tine cu o soluție, dacă ai nevoie de o soluție la o problemă, ar putea să fie legat de această provocare. Dacă nu, poate să fie pur și simplu, nu știu, nu neapărat printr-un miracol, că surpriza nu înseamnă neapărat miracol, vorbim despre în sfârșit mi se rezolvă anumite lucruri în viața mea, da? Într-un mod surprinzător. Poate fi comunicare, poate fi altcineva care vine cu această soluție. Hai să vedem cu ce vine la pachet Asul de spade. Cu ce vine la pachet? Cu un rege de monede în primul rând, cu cartea Lumea. Împăratul își face apariția și aici. Wow! Și mai vreau o carte. 6 de bâte. Dragi berbeci, surpriza este una extraordinar de plăcută, pentru că ne vorbește despre soluții. Vei rezolva ceea ce n-ai putut să rezolvi probabil de ceva vreme. Vei avea conversații foarte sincere și foarte directe, vei accepta o anumită situație sau pur și simplu te vei deschide la te vei deschide din punct de vedere mental. Spada înseamnă mentalul nostru și aici vedem persoane care se vor deschide la ce este cu adevărat adevărat. Da? Prima carte care a sărit, Regele de monede, ar putea să fie aici, să ne vorbească despre această persoană care am zis că te poate ajuta să-ți rezolvi anumite probleme. Veștile, de exemplu, ar putea să vină din punct de vedere al comunicării, ar putea să vină, sau soluția ar putea să vină din partea unui rege de monede, o persoană înstărită. Dacă este vorba despre a încheia un proces, de exemplu, pentru că e posibil ca unii dintre voi să se Asul de spade să ne spună, se dă verdictul într-o anumită situație din viața ta. Nu știu dacă neapărat putem să vorbim despre un divorț, pentru unii dintre voi ar putea să fie, dar poate vorbim despre un proces în alte circunstanțe, da? Nu neapărat despre un divorț. Aici vedem că se dă un verdict, se închide, dar este cu ajutorul unei persoane. Poate fi un prieten, nu vorbim despre un avocat, iar dacă vorbim despre un avocat, este un avocat, mie vine să spun privat, da? Unul pe care l-ai plătit cu bani grei, nu este cineva cum e regele de spade, de exemplu, care ar putea să fie un avocat public. Da? Aici e vorba despre cineva care a luat bani frumoși, bani mulți de la tine și acum nu are decât să își facă treaba și să-ți soluționeze problema. Se închide un capitol în viața ta, se clarifică anumite lucruri. Vedem
că îți recuperezi statutul și îți recuperezi, hai să spunem așa, nu știu, imaginea, dacă vrei, da? Asta în cazul unui proces. Dacă vorbim despre acceptarea sau comunicare foarte multă și sinceră în această perioadă, poate fi între tine și încă două persoane sau între tine și o singură persoană. Avem un alt berbec, un scorpion și un taur. Taur, fecioară sau capricorn ar putea să fie, dar în special aș spune taur. Se pun cărțile pe masă, se discută așa de la realitate la realitate, fiecare își ascultă adevărul lui. Avem două persoane care, într-adevăr aici vorbim despre persoane care au un ego mare, dar este un ego stăpânit. Niciunul dintre cei doi nu își vor pune ego-ul, nu își vor folosi, ego-ul ca să îl înjosească într-un fel sau altul pe celălalt. Nu, aici se ajunge la o uniune, să zicem așa. Această comunicare ajută la o creștere a acestei relații. Poate fi o relație de cuplu, poate fi o relație de prieteni, nu are importanță, vorbim la un nivel general, da? Se încheie cu succes un pact, o discuție clarificatoare care va da, aici avem succes, da? Succes și doi lideri foarte, foarte puternici, cu cap, oameni cu mintea clară și oameni care fiecare dintre ei îl ascultă îl ascultă pe celălalt, da? Surpriza este una plăcută, fără nicio îndoială. Așadar, dragii mei, toți cei care aveți de încheiat procese, toți cei care aveți de încheiat discuții, care poate s-au amânat până acum, este într-un mod fluid și surprinzător, îmi vine să spun, în această lună se va da șansa să se discute și să se încheie cu succes toate acele discuții pe care n-ați putut să le deschideți în alte ocazii. Da, așadar, profitați de luna iunie, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare. Ciao!